Um, Apărut în 1990 și devenit cel mai vândut Renault, Clio este un jucător important pe piața europeană. Anul trecut, de exemplu, în Europa, doar Golful l-a bătut la vânzări. Acesta este a 5-a generație Clio, Clio 5, o mașină cu multe îmbunătățiri față de generația trecută, chiar dacă din afară nu pare că s-au schimbat multe. Din exterior, ai zice că noul Clio arată ca și când Megane 4 și cu vechiul Clio, Clio 4, ar fi avut un copil din flori, dar nu arată rău. Avem semnătura luminoasă în C, avem faruri full LED pe toată gama, nu mai există halogen pe Renault Clio, o siglă Renault cât capul meu, o culoare Iron Blue opțională care costă 410 euro, care arată foarte bine, mai ales în soare. Ca și dimensiuni, mașina are aproape dimensiunile identice cu ale unui Polo. 4,05 metri lungime, 1,7, aproape 1,8 metri lățime, 1,45 înălțime și un apartament de puțin peste 2 metri și jumătate. Nu arată deloc rău. Au păstrat această idee a deschiderii ușii spate de la această manetuță. Și nu știu de ce, dar mie pare că îmi lipsește ceva aici. Nu știu dacă vi se pare și vouă. Inscripția Clio, bandouri cromate pentru că avem varianta de echipare intens despre care vom vorbi un pic mai târziu. Și mergem către spate unde scrie LED Light Design pentru că stopurile sunt full LED. O țeavă de eșapament reală, nu falsă. Niște jante pe 16 inch destul de interesante. Poți să-ți iei și pe 17 pe varianta aceasta, da, opțional și costă în plus. Camera de marșarier integrată în sigla Renault, inscripția Clio. Bă, mașina arată foarte bine, n-am ce să-i zic. La capitolul ăsta Renault și-a făcut bine treaba. Toate Renault-urile Clio pe care le primim noi sunt fabricate acum în Turcia. Nu se mai fac în Franța, nu se mai fac în Spania, se fac în Turcia și se fac în Slovacia, parcă. Cam asta e. Și încă o chestie pe care vreau să vă arăt. Aici, bușonul rezervorului este imens. Este absolut imens, dar noi avem aici o versiune pe benzină. Mai există aici un căpăcel. La versiunile diesel se bagă AdBlue și la versiunea 1.0 TCE GPL aici este și butonul pentru gaz. Cam asta e. Noul Renault Clio are un preț de bază de 12.250 de euro cu TVA la noi în țară. O versiune intens, cum este aceasta, 1.3 TCE, 130 de cai putere EDC, are un preț de 18.450 de euro. Cu ceva opționale, că mașina asta mai are opționale bifate, prețul ajunge la 21.000 de euro cu TVA. Dacă vrei să-ți iei un Clio nou sau un Renault nou sau orice mașină nouă, intră pe autovantage.ro, site-ul unde compari ofertele de la dealer și primești un preț corect pentru viitoarea ta mașină nouă. În bara față avem și o fantă aerodinamică reală cu rol de a reduce presiunea în pasajul roții și de a răci frânele. Renault Clio este construită pe noua platformă CMF-B. Dacă luați modelul Volkswagen cu MQB, MQB A0, MQB A1, în funcție de mărimea mașinii, avem CMF-A, CMF-B, cum este acesta, CMF-C, D, etc. CMF-B-ul este versiunea de platformă pentru modelele de clasă mică. Pe aceasta se mai fabrică noul Captur, noul Nissan Juke și Renault Samsung XM3 sau, pe altă limbă, Renault Arcana. Pe față avem o suspensie independentă McPherson și pe spate avem
o suspensie semi-independentă cu bară de torsiune. Versiunea aceasta are frâne pe disc pe spate, deoarece are opțiunea cu frână de parcare electrică și cotieră și auto-hold. Versiunile care nu au această opțiune bifată au frână de mână tradițională și frâne pe tambur pe spate. Proprietarul ne-a spus că atunci când a luat mașina, în showroom era una care avea frâna de mână normală, cu același motor, 1.3 TCE DC, și care aveau frâne pe disc, frâne pe tambur pe spate. Și acum hai să trecem la capitolul motorizări, pentru că Renault Clio are o gamă destul de variată și de bogată de motorizări. Am luat acest șervețel umed pentru că mașina a stat în soare și capota frige. Arși. Degeaba mi-am luat șervețelul, că oricum frige. Arși. Arși. M-am ars. Asta e, o lăsăm în clip. Așa se testează o mașină. Nu avem amortizor și acum hai să vorbim despre motorizări. Avem două benzinare aspirate, SCE 65 și SCE 75. Ambele de 1 litru. Prima produce 65 de cai putere și a doua produce cât? Nu 75, produce de fapt 72 de cai putere. Renault mai are acest obicei de a umfla în anumite motorizări puterea, dar dacă vă uitați în cartea mașinii și vă uitați la kilowați acolo, nu sunt 55 de kilowați care înseamnă 75 de cai putere, sunt vreo 53, cam așa. Acelea sunt motorizările de bază, nu e nimic rău cu ele, sunt foarte bune pentru oraș. Varianta de bază atinge 100 în 17,17 secunde, adică pentru oraș nu ai probleme. Trecem mai departe. O versiune 1.0 TCE, pe care o găsim și pe Dacia Duster cu 100 de cai putere, pe Renault Captur cu 100 de cai putere și pe Nissan Juke cu 117 cai putere. Nu este nimic rău nici cu această motorizare, este motorizarea pe care eu aș alege pe Clio, pentru că poate fi aleasă și cu GPL. Nu am găsit pe configurator varianta cu GPL, deocamdată la Capturul are această versiune pe configurator la noi, dar există. În străinătate o versiune pe GPL costă cu vreo 900 de euro mai mult decât ar costa un TCE 100 standard. O cutie manuală în 6 trepte sau, dacă vrei automată, primești una CVT Xtronic de la Nissan cu variație continuă, o cutie calmă, o cutie fără pretenții sportive. Sărim peste această motorizare pe care vreau să o las la final și avem două dieseluri, două 1.5 Blue DCI, una cu 85 de cai putere, una cu 115 cai putere, ambele cu sistem de epurare a emisiilor SCR cu AdBlue. Peste aceasta mai există versiunea hibridă, o versiune hibridă clasică, nu mild hybrid cum e Ford Puma sau Suzuki Vitara sau alte modele care se vând la noi hybrid, dar care se vând hybrid, dar ele de fapt sunt mild hybrid, sunt marketate altfel. Este un hibrid tradițional cum este Toyota Yaris Hybrid și este compus din un motor 1,6 litri aspirat, vechiul K4M pe care îl știm de la Clio 2, de pe Megane-uri, de pe Dacia Duster, actualizat, care produce 114 cai putere și 144 Nm. Până la 140 de cai putere plusează două motoare electrice și tot acel curent care este regenerat la frânare este stocat într-o baterie de 1,2 kWh. În mod normal, aceea costă cu vreo 2500 de euro mai mult decât un 1.3 EDC cu 130 de cai putere. Și iar cutia de viteze este una CVT Multimode. Nu au ales o versiune cu dublu ambreiaj, la fel cum nu au ales un motor supraalimentat din rațiuni economice, aș spune eu. Și acum hai să vorbim despre acest motor pe care îl avem în față. Cod H5HT 1.3 TCE, 1332 de cm3, un motor produs în colaborare de Renault, Nissan și Mercedes-Benz. La Mercedes-Benz îi se spune M282. Injecție directă, montat transversal, două axe cu came, start-stop, regenerarea energiei la frânare, recuperarea energiei la frânare. Produce 130 de cai putere și un cuplu maxim destul de bunicel, așa, de 240 Nm. Ca termen de comparație,
pe Mercedes A-Class, pe A180, care are 136 de cai putere din acest motor, acela produce 200 Nm. Pentru că Mercedes, nu știu din ce rațiuni, au ales să micșoreze cuplul la acea mașină. Ea nu se mișcă deloc rău și cu transmisia automată e chiar mai rapidă decât TCE-ul de pe Renault. Toată transmisia, toată puterea este transmisă roților față printr-o cutie automată cu dublu ambreiaj și 7 trepte, produsă de Magna. De fapt e produsă de Getrag, dar Magna a cumpărat Getragul. Și este aceeași transmisie pe care o găsim acum pe BMW-urile și Mini-urile cu motor transversal cu 3 cilindri de 1,5 litri. E absolut aceeașa cutie. Și dacă tot suntem la capitolul acesta de 1.3 TCE, hai să vă spun o poveste interesantă. La Nissan România a preluat cifrele de putere pentru motorul acesta din Marea Britanie, ceea ce înseamnă că ele sunt marketate cu 138 și 157 de cai putere. Exact cifrele în BHP, dar de fapt ele au 140 și 160. Deci dacă vă cumpărați un Qashqai sau un X-Trail cu 1.3 TCE, uitați-vă în certificat, înmulțiți kW cu 1,36 și o să vă dea mai multă putere decât marketează Nissan, deoarece au copiat greșit acele fișe tehnice. Ce să mai spunem? 9 secunde până la 100 de km pe oră, 200 viteză maximă, nu sunt cifre rele. Ăsta e vârful de gamă deocamdată pentru Renault Clio și un consum mediu declarat de 5,7 litri la 100 de kilometri. Dar și un preț pe măsură. Asta e. Un motor modern, e prea nou motorul, e prea nouă mașina ca să ne dăm seama de fiabilitate, dar să sperăm că au făcut o treabă bună. Hai să trecem la portbagaj, deoarece ne așteaptă o surpriză. Unde e butonul? Hopa, nu avem buton. Tic, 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 tic. Ba da, este aici. Cam jos. Dacă ești eu sunt mic, eu am loc, dar dacă ești un pic mai înalt, trebuie să te apleci. Îl deschizi. Ta-da! Și avem un portbagaj de 391 de litri, ceea ce înseamnă că este printre cele mai mari din clasă. Are un portbagaj mai mare decât Ford Focus. Dar acest portbagaj este accesibil doar dacă dai podeaua falsă jos. Pentru că altfel are mai puțin, are undeva pe la 350 de litri, cam cât are Renault, Volkswagenul Polo. Punem la loc. E un portbagaj bine compartimentat, o deschidere destul de largă. Într-adevăr, ai aici o margine de încărcare destul de înaltă. Subwooferul pentru sistemul audio Bose sau Bose, știți gluma, no highs, no lows, must be Bose, dar vorbim mai târziu de sistemul audio. Și dacă vrei să rabatezi bancheta, ce faci? Unde sunt? Păi simplu, trebuie să dai jos această tăviță, pentru că altfel nu ai acces la scaune, la bancheta din spate. Și trebuie să apeși pe un buton și ai rabatat bancheta, iar marginea, iar podeaua nu devine chiar plată, dar devine destul de încărpătoare, 1000 și un pic de litri, ca să poți să pui bagaje. Cam asta e situația. E nașpa că trebuie să dai asta jos ca să rabatezi bancheta, dar o pui la loc după aceea, nu? Hai să vedem cât de ușor se pune la loc. Foarte ușor. Ajungem la interiorul noului Renault Clio, care este un mare pas înainte față de modelul vechi. Volanul este nou și calitativ. Scaunele sunt moi și confortabile, cu suficientă susținere laterală. Comenzile sunt ergonomic amplasate și pentru climatizare și pe volan. Apropo, au mutat comenzile pentru tempomat de prin mașină, cum aveau ei boala, le-au montat pe volan, dar au rămas cu aceste butoane pentru volum și schimbatul piesei după volan. Proprietarii de Renault nu se plâng de acest lucru, s-au obișnuit, le convine și sunt de acord cu ei aici. Avem niște padele foarte, foarte mici, în sensul că asta e poziția mea de condus normală, da? Și dacă vreau să schimb padelele, vreau să schimb manual, nu ajung, trebuie să mă întind. Și am învățat și ce înseamnă acest off de pe padela de plus. Dacă ești în mod manual și ții apăsat pe ea, trece automat în mod automat.
Și acum să ajungem la materiale. Fiți atenți aici. Material moale, calitativ. Material moale, calitativ. Aici în spate, aici jos avem evident materiale un pic mai ieftine pentru că acestea se zgârie destul de des, trebuie să fie rezistente. Dar materiale moi aici. Materiale moi aici. Aici mai avem un plastic un pic mai ieftin și se mișcă un pic consola dacă te joci un pic cu ea. Dar, na, pe aici tot materiale un pic mai tari. Dar pe total interiorul este foarte calitativ. Este un interior peste multe altele ale rivalilor și la capitolul calitate Renault a făcut niște salturi absolut uriașe. Și aici nu mă refer că este doar versiunea Intense. Uite, de exemplu, modelul acesta îl mai găsim și pe anumite modele Land Rover. Am văzut la Volkswagen Polo că nu există diferență între versiunea Comfort Line și GTI-ul de top. Deci nu este mare scofală. Printre dotările opționale pe care le are mașina asta în plus, avem tempomatul adaptiv cu lane centering și lane keep assist care costă, nu știu, 400 și ceva de euro. Avem frâna de parcare electrică cu autohold și cotieră care costă 200 și ceva de euro. Avem psaua metalizată care costă 400 de euro, 410 euro. Ce mai avem? Avem sistemul de infotainment de 9,3 inch Easy Link. În mod normal pe Intense vine unul de 7 inch în mod landscape și acesta vine în mod portret cu 9,3 inch. Costă vreo 250 de euro. Dacă îl vrei cu sistemul audio Bose, te mai costă încă 200 de euro și costă 450 de euro. Și dacă vrei să ai tabloul de bord digital, te mai costă încă 300 de euro și vine 750 de euro tot pachetul. Mașina asta nu are această opțiune. Are mai multe opționale, este o mașină bine echipată. Butoanele se simt bine, toate aceste detalii, acești zimți de pe manete și de pe butoane se simt calitative. Într-adevăr, mai ai câte un buton pe aici care se mișcă așa și este dintr-un plastic mai ieftin, dar per total ele se simt bine. Avem și sistemul de parcare automată care costă și el vreo 200 de euro, să oprim avariile. Dar da, la calitate, Renault a făcut un salt foarte mare și pentru asta jos pălăria. Și acum vreau să vă arăt o chestie înainte să trecem la infotainment pe care am observat-o când am condus mașina. Iar pentru asta va trebui să pornesc un pic motorul. Pornim puțin motorul și avem aici PRND, da? Park, Reverse, Neutral și Drive. Și dacă nu ești obișnuit cu mașina, de exemplu, ești cu mașina în drive, da? Bun. O treci în în punctul mort, în neutru, dar maneta este în dreptul reverse-ului, în dreptul marșarierului. Și poți fi confuz. Poți fi, cum naiba îi zice? Poftim? Păcălit. Poți fi păcălit de acest lucru, corect. Treci-o în marșarier și maneta este în dreptul P-ului și atunci tu crezi că ești în parc, noroc că ai frâna de parcare activată, dar se aprinde camera, poate așa îți dai seama. Tu o lași în parc când de fapt ea e în marșarier. Nu e de bine. Și abia când o pui aici în față, ești de fapt în parc. Puteau să pună P-ul aici, R-ul unde e P-ul, N-ul un pic mai jos și Drive-ul unde e D-ul. Adică s-ar putea să ai niște probleme dacă nu te obișnuiești cu mașina. Totodată mai avem și wireless charging și o consolă destul de ridicată. Poziția la volan este ergonomică, ai destul spațiu și le-a ieșit, chiar le-a ieșit, adică jos pălărie. Așa. Da. Da, dar te anunță după aia. Da, stai să pornesc contactul. Așa. Începe să ardă luce. Hai. Nu știu dacă ați văzut, dar m-a lăsat să opresc motorul în drive și apoi m-a anunțat că este de fapt mașina în drive. Și acum să ajungem la bord. Bordul este parțial digital, avem indicatorul de temperatura apei și nivelul combustibilului analog, foarte ok, și un ecran cam de
7 inch, cam așa, digital. Și pe care poți umbla foarte ușor. De aici selectezi meniul, că sunt 4 meniuri, și de aici dai în sus și în jos. Și ai consum, date despre drum, condus eco, schimbi și ai volum, navigație, busolă, iar au pus busolă, nu știu pentru ce, trebuie busolă într-o mașină. Când voi avea nevoie de busolă într-o mașină o să vă spun. Apoi Vehicle Systems și Tire Pressure și din nou treci la meniul principal. Ai toate informațiile de care avea nevoie, kilometri, range, totul este mare, lizibil, turometrul este la fel, ocupă majoritatea spațiului și vitezometrul în centru. Sistemul de detectare a semnelor de circulație care vine și pe Clio-ul de bază, acela Chel, l-au făcut bine. Și trecem acum la sistemul de infotainment, care poate fi ales în 3 configurații. Configurația de bază cu un ecran foarte, foarte mic, unul de 7 inch în mod landscape cu Apple CarPlay și Android Auto și aceasta este versiunea de top cu ecran de 9,3 inch. Grafica e bună, are puțin lag dacă te joci așa puțin cu el. Are și butoane de volum aici dacă nu vrei să crești volumul de la butoanele de pe volan. Și acum hai să intrăm un pic în funcții. Home este această interfață gen tabletă unde ai harta, muzica, sfaturile pentru condus economic. Pe al doilea meniu, dacă dai swipe, ai toate sistemele de asistență și nu știu cum să vă spun, dar acesta este unul dintre cele mai bune sisteme de configurare a sistemelor de asistență pe care le-am văzut. În sensul că ai mașina aici și vezi absolut toate sistemele și ce fac ele și ai o grafică, blind spot, lane assist, traffic sign, distanța față de mașina din față, frânarea automată și le poți activa sau dezactiva de la o simplă apăsare de ecran cu puțin lag. Apoi ai aici MySense cu modurile de rulare Sport și Eco și se schimbă și aici grafica de pe tabloul de bord central. MySense-ul poți regla și de aici, nu este nevoie să intri neapărat în meniu, deși are și meniu separat. Hai să lăsăm pe normal MySense și poți edita modurile de rulare. Și îți arată fiecare, direcția, luminile și mi-a ieșit din meniu. Probabil că e motor oprit și de aceea. Trecem mai departe. Și aici ai niște widgeturi, scurtături pe care ți le poți configura tu. Tot aici avem și profilele, User 1, User 2, o scurtătură pentru navigație, care are din nou puțin lag, dar are un Clio acolo. Și dacă dai scroll de tot, vezi toată planeta. Op. Sunt curios dacă poți să selectezi, să te duci până în New Delhi. Revenind la meniu, am zis de scurtături, avem și aici butonul de notificări. Dacă primești un mesaj, dacă, nu știu, se întâmplă ceva cu mașina, aici ai și meniul de notificări. Intri în aplicație, exact ca la un telefon cu Android, un fel de app drawer și ai navigație, radio, muzică, telefon, aplicații, video și foto, informații despre mașină, driving eco și presiunea în anvelope, setări și aici ai sistemele de asistență, configurarea mașinii, uși, oglinzi, lumini, ștergătoare, ai toate setările mașinii. Ne întoarcem și sugestii și notificări. Nu este un sistem complex, nu este un sistem cu care te obișnuiești greu, te obișnuiești foarte ușor, are puțin lag și evident este compatibil cu Apple CarPlay și Android Auto. Și aici scurtătură pentru Apple CarPlay. Și fiind un model, un sistem de infotainment cu ecran portret, pe Apple CarPlay nu îți apare, nu ai Apple CarPlay pe tot ecranul, știi? Ai doar pe partea aceasta. De aceea sunt mai bune ecranele în landscape, pentru că poți umple tot ecranul. Și evident, dacă ai Waze și Google Maps, mereu vei folosi această navigație, nu vei folosi navigația mașinii. Interesant este că pe aici, pe ecranul principal la Apple CarPlay, ai muzica, navigație, dar navigația o ai mereu activată pe Google Maps. Dacă vrei să te duci să mergi cu Waze-ul,
ești obligat la harta mare fără să mai ai acest meniu de scurtături. Ăsta este sistemul de infotainment de pe Clio. Și ajungem în spate la Renault Clio, unde ai suficient loc și pentru picioare și pentru cap. Evident, scaunul e făcut pentru poziția mea. Dacă trece cineva care are 1,80 m sau peste, tot îți mai rămâne puțin loc. Există probabil modele care au mai mult loc în spate, gen Seat Ibiza, dar per total nu te poți plânge la dimensiunea aceasta a mașinii. Practic, o poți folosi ca mașină de familie, având în vedere și volumul portbagajului destul de mare. Ia uite ce avem aici. Mânere, da? Polo, se aude? Fiesta, se aude? Mânere. Renault trebuia să mai taie undeva din costuri și au pus niște materiale mai tari aici, mai tari și aici, dar au păstrat calitatea aici, în partea aceasta și a mânerului, jos pălăria. Buzunarele de uși, pe deosebire de în față, unde sunt foarte mari, apropo, și torpedou este foarte, foarte adânc, spre deosebire de buzunarele unde față care sunt foarte, foarte mari, aici cred că ai loc de o doză de 250 de ml de cola, Red Bull sau ce mai vreți voi. Nu avem guri de ventilație și, din păcate, nu avem nici măcar o priză USB sau de 12 V în spate. Ar fi trebuit, pentru că mai pui copii în spate, mai au și telefoane, tablete, trebuie să mai încarci câte ceva. Tetierele sunt subțiri ca la Volvo și un buzunar destul de micuț pentru reviste, acte și ce mai vreți în spate. E un loc plăcut de stat în spate, șezutul nu este lung, ceea ce e bine pentru copii, picioarele copiilor, și spătarul este cam vertical amplasat. Probabil că la drum lung, după 200-300 de km, trebuie să te mai dai jos, să te mai dezmorțești. Ai 5 locuri, dar nu ai cotieră în spate. Nu că la o mașină de genul ăsta ai avea nevoie. Dar na, nu e rău și față de vechea generație e mult, mult mai bine. Bun, hai să plecăm la drum cu Renault Clio 5. 2-3 lucruri nu v-am spus la prezentare. Unul, asta e cheia tip săpun. Mașina vine cu două chei. Una din ele este tip săpun, albă, ușoară. Cheie care se va zgâria ușor, din păcate. Cheia se pune frumos aici. În stânga avem câteva butoane, tot așa, tip avion, pentru lane keep assist, luminozitate, reglarea farurilor și volanul încălzit, că mașina are și volan încălzit și scaune încălzite. Și avem și camera de marșalier cu o rezoluție acceptabilă. Cam slăbuță, dar acceptabilă. E ok. Și acum hai să plecăm. Și am plecat pe modul Eco. Să vedem cum este pe modul Eco. Eu am mai condus mașina, mi-am făcut o idee despre ea. Pe modul Eco, răspunsul la pedale este cam amorțit. Dacă eu apăs, eu acum mai dau câteva șprițuri, nu se întâmplă nimic în prima parte a cursei pedalei. Urcă ușor și ea se duce. Are rezerve de putere. Suspensia este destul de confortabilă. Un pic zgomotoasă pe denivelările scurte, dar pentru o mașină din clasa asta e acceptabilă. Motorul se aude puțin, are un sunet destul de plăcut. În schimb, am observat că transmisia te zguduie puțin. Dacă vrei să pleci un pic mai tare așa, îi dă un kickdown, dă o retrogradare care te zguduie puțin. Chestiile astea sunt lucruri mici pe care un proprietar nu le-ar simți și cu care te obișnuiești, dar măcar mi-am dat seama de acest lucru. Poziția la volan este foarte bună. O să-mi pun centura așa ca să nu-mi dea în lavalieră. Poziția la volan foarte bună, vizibilitatea față-spate, laterală foarte bună. Mi-am găsit poziția foarte ușor, spre deosebire de alte mașini unde nu-mi găsesc poziția foarte ușor. Șezutul este puțin lung, puțin cam lunguieț așa. Și aceeași poveste ca la Polo, mi se prinde părul de la picioare în materialul textil. Pedala de frână are o cursă destul de scurtă și răspunde imediat. Și asta este de apreciat, mai ales la mașină nouă.
Această dungă de lumină ambientală, acest LED de lumină ambientală, se schimbă odată cu selectarea modurilor de rulare. Hai să trecem pe MySense, adică pe normal. Și mare lucru nu se schimbă. Răspunsul la pedală tot amorțit e. Am observat acest lucru la plecare de pe loc și la viteze foarte mici. Când apeși pe pedala de accelerație nu se întâmplă mai nimic, trebuie să apeși un pic mai tare. Probabil este un sistem din acesta anti-apăsat pedala prea tare. Dacă dai un kickdown, mașina se duce, dar nu are un zvâc din acela foarte, foarte puternic. Start-stop-ul își face bine treaba, dar atunci când temperatura nu este optimă, repornește motorul și zice că prioritizează confortul termic al pasagerilor. Ceea ce este drăguț. În cazul în care te întrebai de ce pornește motorul atunci când start-stop-ul ar trebui să meargă. Volanul e un pic cam gros și la padele ajungi până la urmă. Eu mă văd nevoit, mai ales în oraș, să folosesc la automate padelele ca și frână de motor. De exemplu, merg cu 60, să zicem, cei din fața mea frânează, cutia este într-o treaptă superioară, dar mie mi-ar plăcea să funcționeze frâna de motor cu mine, să mă ajute. Așa că retrogradez, 2 trepte, 3 trepte, depinde cât o fi, și mă folosesc de frâna de motor. De asemenea, dacă vrei să accelerezi un pic mai tare și decât să aștepți kickdown-ul, dai tu de 2 ori de padele, schimbi 2 trepte și te-ai dus. Așa se înfige mai bine mașina decât dacă îi dai tu kickdown. Părerea mea, din ce am observat. Sistemul de menținere a benzii funcționează bine, te ține în bandă, poate fi puțin deranjant uneori. Uitați, acum retrogradăm. A treia, nu las eu mașina să facă ceea ce dorește, să țină mașina într-o treaptă superioară. Îi dau eu frână de motor ca să o țin pregătită pentru perioada de accelerație și ca să mă folosesc de frâna de motor. Mașina oricum consumă 0 în frână de motor, așa că nu faci nimic rău. A treia și acum pleci iar. Nu e cea mai silențioasă mașinuță, dar nici nu cred că ăsta este scopul. Pentru oraș este ideală. Se conduce ușor, direcția e ușoară și destul de precisă. Simți un pic de ruliu la mașină, dar din nou, e vorba de clasă. Nu vreau să spun neapărat că este un lucru, este doar o caracteristică a mașinii, să vedem. A patra, eu de exemplu urmează să accelerez și decât să-i dau kickdown, i-am dat dintre a 6, i-am dat a 4, a 3 și m-am dus eu ca să am răspuns la pedală foarte bun. Și sunetul pe care l-auziți voi nu vine neapărat de la motor, vine din boxe. Și această mașină, la fel ca și generația trecută, cel puțin pe RS avea sunet sintetizat în boxe. Mașina asta consumă undeva la 8 litri la 100 de kilometri în oraș, în traficul aglomerat din București. Cam ăsta este consumul. Dacă treci mașina pe sport, ceea ce o să și facem acum, sport, datele problemei se schimbă. Cutia rămâne într-o treaptă inferioară, răspunsul la pedal se îmbunătățește și mașina răspunde mult, mult mai bine și devine chiar plăcută. Dacă vrei să mergi destul de alert, fără a depăși limitele legale, dar vrei zvâc la plecare și în reprize, ține mașina pe modul sport. Sacrifici puțin consumul, dar e o experiență mult mai plăcută la condus decât ar fi pe modul normal. Și într-adevăr, transmisia te zguduie puțin. Are anumite momente când este nehotărâtă și te zguduie. Nu foarte tare. Am observat că dacă pleci un pic mai tare de pe loc sau chiar și într-a doua, mașina, datorită cuplului destul de mare și consistent, tinde să piardă aderența, să scârție un pic cauciucurile. Acest fapt se datorează și asfaltului care este încins, foarte încins, nu că încins.
Dacă vrei să treci mașina pe manual, să conduci doar din padele, ți-ai apăsat pe padelă, pe padela de plus, cred că și pe cea de minus merge, și acum ești în modul manual. Ca să revii la modul drive, ți-ai apăsat și a trecut în drive automat. Dar eu vreau să merg cu ea acum pe manual. 3, 2, frână de motor și la 1500 i-am dat întâia. Pentru oraș e una dintre cele mai ușor de condus și plăcute mașinuțe pe care am avut eu ocazia să le conduc. Climatizarea își face foarte bine treaba în această caniculă. Uite, de exemplu, nu găsesc termometru, 30 de grade. Mă așteptam să fie în bord, dar e de fapt aici. Această tabletă nu-ți obstrucționează vizibilitatea chiar deloc. Și chiar dacă uneori mai bate soarele în ea, nu e mare scofală, tot apuci să vezi. Îmi place că sistemul de navigație TomTom îți arată și traficul, dacă nu vrei să folosești Waze-ul. Majoritatea oamenilor vor folosi Waze-ul, dar e bine că pe TomTom poți să vezi că este aglomerat. În București de parcă n-ai fi știut acest lucru și dinainte. În ceea ce privește schimbările de treaptă pe manual, mașina nu schimbă chiar instant. Uneori schimbă instant, de acum nu mi-a retorgat, i-am dat a doua și n-a vrut să-mi dea. Pe liniile de tramvai, mașina se descurcă onorabil, foarte confortabilă din punctul ăsta de vedere. Micuța mașinuță franțuzească, fabricată în Turcia. Și într-adevăr, cei 130 de cai putere îi poți folosi, dar trebuie să știi plaja de turație la care mașina poate să exploateze toate resursele și trebuie să știi și ce vrei de la mașină. Că dacă tu mergi cu ea pe normal și mergi din kickdown în mers încet, nu e făcută pentru așa ceva. Dacă mergi pe manual, pe sport, în oraș și vrei să te miști și știi cum să conduci din padele, astfel încât să-ți pregătești treptele din timp, atunci e altă poveste și mașina devine chiar plăcută la condus. Foarte plăcută chiar. Și răspunsul la pedală cel mai bun este undeva peste 3000 de turații pe minut. De rotații pe minut, nu de turații. Și de aceea eram între a patra la 2000 și un pic. Am avut nevoie de frână de motor. Iată a treia, a doua, a întâia. Pac. Da, e chiar mișto. Și așa, când vezi acest model foarte frumos, când vezi materialele de calitate, te simți bine. Și dacă tot am ajuns la experiența dinăuntru, multă lume va asculta muzică în mașină în timp ce stă blocat în trafic sau la drum lung. Iar sistemul audio Bose nu că se aude bine, se aude excelent. Este chiar excelent. Dacă e să le compar cu ceva din clasă, este un pic mai bun decât Beats-ul de pe Polo și marginal mai bun decât B&O Play-ul de la Ford. Apropo, B&O Play-ul este gama ieftină de la Bang & Olufsen. Nu vă imaginați că v-ați luat Ford Focus, Ford Fiesta și gata, aveți Bang & Olufsen. Dar se aude bine și pe acela, n-am ce să-i zic. Ia să vedem, a patra, a treia. Mașina are resurse de putere, nu ai nevoie de mai mult. Sincer, chiar nu ai nevoie de mai mult. Ține-o între 3000 și 4000 și se va duce. Dar hai să o luăm altfel. O trecem iar pe drive. O trecem pe dacă mi-ar și apăsa butonul pe Eco și ne bucurăm un pic de mașina asta cum va fi ea condusă în mod normal. Adică pe drive. Acum s-a făcut verde și vreau să-i dau. N-am răspuns la pedală, hai, dă-i. Și trebuie să apeși mult mai tare. Și după aceea dacă apeși mult mai tare, îi dă kickdown și te duce prea tare. Adică nu ai un răspuns din acesta constant la pedală, astfel încât tu să te miști ușor prin trafic. Că nu ai tu treapta selectată mereu. Ia să vedem. Acum este
apăs, dă-i că vreau să mă duc. Și nu se duce. Și pe modul eco nici nu ai turația mașinii. Dacă o trecem pe confort, adică pe MySense, vedem turația. 1000, 200, 300, 400, 500 și până la 1700 încă nu-și dă drumul. Și am reflexul acesta de a da de padele pentru frână de motor și pentru retrogradare, ca să am treapta pregătită ca atunci când eu să accelerez, să am cuplu. Că asta e chestia, cuplu. E păcat să nu folosești cuplul acesta al mașinii. Este păcat. Dar chiar pentru București este super ok. Pac, iar i-am dat din reflex. Vedeți? Evident, un proprietar normal nu va folosi niciodată toate aceste găselnițe. Acestea sunt pentru pasionați, pentru cei care știu ce vor de la o mașină, pentru cei cărora le place să conducă. În mod normal, proprietarul va folosi mașina cum este ea dată, pe confort, fără padele, fără nimic, pe drive, să meargă ea singură, probabil o domnișoară, și se va bucura de Apple CarPlay, de un sistem de infotainment care, apropo, când am filmat noi detaliile fix înainte să plec eu acum, mi-a dat un crash. A crashuit de vreo 2 ori, s-a restartat și apoi nu mai a vrut să mai cânte muzica, să mai cânte melodiile din Apple CarPlay și nici de la radio, nu mai mergea volumul. Acum merge. Să vedem sursa. Am un buton de sursă aici. AM, Bluetooth, FM, ia să vedem. FM. Da, nici acum nu mai merge sistemul audio. Deci ceva s-a întâmplat. Asta e model nou, de generație nouă, te aștepți la anumite probleme. Asta e. Așa, proprietarul se va bucura de Apple CarPlay, Android Auto, de muzică, de o navigație bună a ei, de Waze dacă folosește Apple CarPlay și Android Auto, și va merge cu mașina într-un regim confortabil. Renault Clio chiar este o mașină ok și peste aceste linii de tramvai absolut nenorocite din București se descurcă foarte bine. Chiar se descurcă foarte bine. Bravo! Bravo, Renault! Noul Renault Clio este o mașină caldă și nu mă refer la faptul că a stat în soare și frige. Mă refer că este nouă și se vinde ca pâinea caldă și va continua să se vândă ca pâinea caldă, chiar dacă va avea concurență din partea segmentului crossover-urilor de clasă mică. Capturul se vinde foarte bine și e în principiu aceeași mașină, doar că un pic mai mare, dar și Clio merită luat în seamă. Ce-i drept, are un preț pe măsură, mai ales dacă vrei o variantă super mega echipată cum este aceasta. Dar cu asta te ajutăm noi la AutoVantage, acolo unde compari prețurile de la dealer și iei o mașină la un preț corect. Hai, dați un like dacă v-a plăcut clipul, abonați-vă dacă nu sunteți abonați, vrem să creștem comunitatea asta ca să avem acces la și mai multe mașini noi și vechi și orice, să facem materiale de calitate. Vă aștept în comentarii. Vă place Clio? Vă place alt concurent? Vă place, sau dacă aveți Clio, ce vreți să mai filmăm? Orice. Vedem, citim toate comentariile, răspundem la cei care ne întreabă câte ceva. Mulțumim și noilor noștri membri pe care îi vedeți acum la final de clip. Până data viitoare, drumuri bune, pa, pa!